Bună ziua tuturor! Bine v-am regăsit, dragii mei prieteni, la o nouă etalare. Bine ați venit pe canalul meu Luminița Tarot. Voi face horoscopul săptămânii care urmează pentru Zodia Taur, ascendentă Zodia Taur, cu tarotul, oracolul soarelui și un mesaj din încredere în magia ta. Da, să ai încredere în magia ta. Haideți să vedem pentru Zodia Taur. Nu uitați că este o etalare generală, deci vă recomand să luați mesajele care vi se potrivesc dumneavoastră. Și să vă abonați canalului dacă nu ați făcut-o, este gratuit și în acest mod veți primi notificări pe parcurs cu ceea ce voi distribui. Și în acest mod noi ne vom conecta energetic pentru a avea răspunsuri cât mai concrete din partea tarotului. Zodia Taur, ascendentă Zodia Taur, pentru toți abonații mei, pentru toți cei care vor vedea acest videoclip pe canalul meu Luminița Tarot, ce va fi, ce se va întâmpla în următoarea săptămână pentru Zodia Taur. Ok, haideți să vedem, dragii mei, dragele mele. Zecele de monede, văd aici că se va termina un ciclu în casă, în familie. Văd că veți comunica sau veți vorbi cu familia dumneavoastră în ce privește stabilitatea familiei, în ce privesc investițiile, banii, veți pune bani deoparte. Văd că aveți stabilitate financiară în familia dumneavoastră, în casă. Nu vă lipsește acest lucru. Și e posibil să vă reuniți cu familia, chiar și să primiți în vizită persoane din familia dumneavoastră, chiar și de origine. Stabilitate financiară, intrări de bani, mulțumire pe plan material. Cavalerul de cupe, văd că veți face un drum și la acest drum vă va face plăcere. Veți fi invitați la un eveniment social sau cineva va veni către dumneavoastră și își va arăta sentimentele în ce vă privește cu fapte sau cu spuse, da? Cavalerul de cupe, poate veți fi invitați și veți ieși cu un prieten, o prietenă sau veți cunoaște o nouă persoană, da? Și vă veți îndrăgosti pentru unii dintre voi. Văd persoane care vor veni de la drum sau dumneavoastră veți face un drum. Văd o experiență emotivă plăcută. 8 de cupe, văd că veți da ceva la spate sau veți lua o decizie importantă în ce privește viitorul dumneavoastră. Da? Doriți să lăsați ceva la spate și să faceți o decizie, să luați o decizie pentru viitorul dumneavoastră importantă, pentru a aduce mai multă culoare, căldură, mai mult significat, da? Sau veți da pe cineva la spate, că vă va nemulțumi, vom vedea după aia, vom clarifica. 8 de cupe cu forța. Aici văd că este ceva karmic, se poate întâmpla ceva karmic. Văd că veți avea forța interioară pentru a trece peste orice obstacol, peste orice sfidă, că e posibil să fiți provocați și văd compasiune din partea dumneavoastră. Văd că veți fi pasionali și veți face totul cu pasiune, cu forță, ceea ce v-ați propus dumneavoastră și poate intrați în legătură cu zodia Leu. 5 de bețe, v-am spus, fi de provocări, competiții sau chiar conflicte. 5 persoane, aici 5, cifra 5 poate are un rol important în viața dumneavoastră. Poate vă veți afla într-un grup de oameni și acel grup de oameni va discuta, păreri diferite, opinii diferite, gălăgie multă, bla bla bla, vorbe, da? Sau poate vor fi chiar în familia noastră conflicte. Și acest lucru va duce la o neplăcere, pentru că șasele de spade, văd că veți dori să scăpați, să plecați din aceste conflicte, din această ceartă, discuție neplăcută, da? Pentru că energia lor vă agasează, vă obosește și nu vă place. Și șasele de spade îmi spune că încet, încet veți pleca, vă veți îndepărta, poate veți dori chiar să scăpați de aceste competiții, conflicte. Și văd că veți face un drum unde vă veți ușura un pic, încet, încet veți ieși din aceste ape tulburi, din acest disconfort și vă veți vindeca.
Văd că va duce la progres acest 6 de spade și veți face o alegere să vă îndepărtați, să dați la spate acele persoane care se ceartă, da? Cavalerul de monede, wow, o situație importantă, un plan, un proiect, cineva dorește ceva stabil cu dumneavoastră, ia uita și veți primi o ofertă de stabilitate. Cineva va veni către dumneavoastră cu o sumă de bani, cu un cadou, cu o mână de ajutor, vă vrea ceva stabil și este de încredere acea persoană. Văd că cineva plănuiește ceva, da? Se mișcă cam lent, ce-i greu, ce-i drept, dar va reuși. Poate este greu, da? Dar văd că aici 10-le de cupe veți ieși în natură sau cu familia la un picnic sau veți sta cu familia dumneavoastră. Cineva vă va spune ceea ce dorește cu dumneavoastră prin fapte, dar va arăta prin fapte de data asta, aici arăta prin vorbe sau prin cuvinte sau prin zâmbetul său și aici cineva va arăta prin fapte. Sau poate veți pleca cu familia, veți ieși cu familia, văd că veți avea parte de fericire împreună cu familia și momente de frumoase, momente de bucurie, persoane oneste în jurul dumneavoastră în care puteți avea încredere. Dar văd și că se va termina un ciclu, un pic cam greu, dar se va termina. Au fost fii de provocări cei drept în ce privesc investițiile sau în ce privește stabilitatea acestei familii, din cauza că sunt opinii diferite sau mentalități diferite și de acolo, dar că văd că vă veți îndrepta spre viitor, așa, veți da ceva la spate. Haideți să vedem. Vreau să clarific aceste cărți de cele de monede. 10-le de monede aici. Stabilitate în casa dumneavoastră, dar văd și spiritualitate. Poate veți merge la, nu știu, la o biserică, la un locaș de cult. Aici văd că cineva veți merge la acest locaș de cult sau la biserică. Da, și poate veți intra în contact cu zodii de apă, rac, scorpion, pești, mai mult pești. Văd foarte multă generozitate, să știți. Da, văd generozitate din partea unei persoane mai în vârstă, înțeleaptă. Zodia Leu poate are un rol important. Generozitate din partea unei persoane care are sentimente în ce vă privește. 8 de cupe, văd că veți da o persoană la spate care a spus cuvinte nu tocmai plăcute sau care v-a mințit, care v-a manipulat. Cred că veți da mai degrabă la spate o persoană care v-a mințit, da? Și văd că vă veți concentra foarte mult pe ceea ce doriți să-i spuneți acelei persoane, da? Și văd că o persoană s-a cam jucat cu vorbele, adică a spus ceea ce nu trebuie. A ieșit ceea ce nu trebuie din gura sa. Dar văd că veți avea forța necesară pentru a merge mai departe și văd că sunteți original, originală, zodia vărsător poate are un rol important. Văd că veți avea o minte deschisă, adică veți ști cum să reacționați, cum să comunicați, ce să faceți. Veți fi foarte original în ceea ce doriți dumneavoastră. Dar foarte inteligenți chiar. Veți avea o minte deschisă. Da, și văd că da, veți fi într-un grup de oameni și văd că poate într-un grup profesional sau independență. Poate cineva își dorește să fie independent sau la locul de muncă aici va fi această ceartă, da? Pentru independența noastră, pentru noi începuturi, vi se spune să vă ascultați intuiția în ce privesc aceste persoane. Sunt anumite conflicte. 6-le de spade, vi se spune că veți fi protejați, familia noastră e protejată, copiii dumneavoastră sunt protejați. Da? Văd că veți avea parte de protecție, să știți, poate din partea zodiei Berbec.
Și cavalerul de monede, văd că va trebui să negociați. Da, să negociați o sumă de bani sau să negociați, să spuneți ceea ce vă doriți pentru a ajunge la un echilibru în viața dumneavoastră. Văd o negociere în ce privește un proiect. Și familia dumneavoastră, uitați aici, o speculare, vă comunicare foarte mult în familie, vă veți ocupa de familie, vă stabilitate în familia dumneavoastră, zodia rac poate are un rol important, foarte frumos. Chiar familia a ieșit, zodia rac, numărul 4, 7, 11, 3, 5, 12, 1 și 11. Noi începuturi în ce privește independența dumneavoastră și văd că veți fi protejați sau veți încerca să vă protejați familia și să negociați această ofertă care va veni către dumneavoastră. Vi se spune să o negociați pentru stabilitatea familiei și să comunicați cu familia, să ajungeți la un comun acord cu familia. Haideți să vedem ce mesaj pentru zodia ta, orice dorește să vă transmită pentru această săptămână. Să vă eliberați de anumite regrete sau aveți o vină sau poate că ați greșit sau vi s-a greșit, vi s-a făcut o nedreptate, vi se spune să vă eliberați, să vă iertați, să iertați pe ceilalți, să vă eliberați de această vină. Pentru că îți dai seama că anumite lucruri sau situații puteau fi evitate. Dar nu mai poți să întorci trecutul. S-a întâmplat, poate s-a întâmplat și e posibil să nu fie nici vina ta, n-ai de ce să te simți vinovat, vinovată. Poate, da, în mintea ta sunt anumite griji și te gândești la N lucruri, că dacă făceai așa, dacă făceai așa, eliberează-te de această vină. Zice că nu ai nevoie de nimeni ca să te repare, să te vindece. Nu ai nevoie de nimeni. Tu nu ai nevoie de nimeni altcineva ca tu să fii perfect. Nu știu de ce. E ca și cum te simți neîncrezător, neîncrezătoare sau că nu ești ok așa cum ești, dar nu ai nevoie de nimeni. Ești special. Ești o persoană specială. Uite, scrie chiar aur aici. Deci tu meriți ceva mai mult, ceva mai bun. Nu ai nevoie de nimeni și de nimic. Da, ca tu să... Nu știu, nici nu știu ce sfat să-ți dau, dar zice că nu ai nevoie de nimeni să te repare, da? Sau să te modeleze, pentru că ești deja perfect așa cum ești. Și cred că ai nevoie de mai multă apă și ai nevoie să-ți vindeci rănile, sufletul, emoțiile. Uite, vezi? Ți se spune să nu ai dubii în ce privește munca ta, cariera ta. Poate cineva, cum ți-am zis, dai la spate pentru că ți-aduce anumite reproșuri. Îți spune ceea ce nu trebuie, iese din gurița sa doar minciuni. Da? Deci nu dubita, să nu ai îndoieli și dubii în ce privește casa, munca ta și ceea ce faci tu. Zice că întotdeauna ești îndeajuns. Ești perfect așa cum ești. Că cineva își va încerca, văd, să te pună în fața faptului să ai dubii în ce te privește. Tu nu da voie nimănui pentru că trebuie oricum să te faci respecta și să ai mai multă încredere în propriile tale forțe sau să ai mai multă încredere în tine însuți și să nu dai voie nimănui, vezi? Și e cu forța aici, forța interioară pentru a răzbate acele persoane. Vei trece peste oricum, îți vei da seama că ai mai multă forță decât crezi. Dragii mei, vă îmbrățișez și eu vă aștept data viitoare. Vă doresc o săptămână minunată, binecuvântată. La revedere, sănătate!